Ce putem face când copilul are febră? Măsuri medicamentoase. Cele mai utilizate medicamente de reducere a febrei sunt cele care au ca substanță activă ibuprofen sau paracetamol. Tratamentul febrei este unul simptomatic. Are rolul de a reduce disconfortul cauzat de aceasta, însă nu tratează cauza care a dus la apariția ei, deci nu tratează boala de fond. Este important să aveți un diagnostic cât mai rapid de la apariția febrei pentru a putea trata cauza. Atenție la dozare! În pediatrie, dozele se calculează în funcție de greutatea corporală și nu după vârstă. De exemplu, un copil la 1 an poate să aibă 8 kg, iar altul 13. Deci nu o să putem să dăm aceeași doză în ambele cazuri. O doză exactă se poate face mult mai ușor la antipireticele sub formă de sirop. Supozitoarele se pot folosi doar dacă doza unui supozitor este potrivită pentru greutatea copilului. Acestea nu se divizează. Cereți medicului copilului un protocol de urmat în caz de febră, care să conțină exact tipul de antitermic, doza în funcție de greutatea copilului, precum și intervalul între administrări. Nu administrați doze mai mari sau la intervale mai mici de timp ca cele recomandate de medic. Un antitermic administrat pe cale orală își face efectul în 30-40 de minute de la administrare, interval de timp în care temperatura corpului poate să crească, fără să însemne că medicamentul nu este bun. Încercați să controlați febra cu măsuri nemedicamentoase până antitermicul își face efectul.